Nu, episod. Dar abia am început și jocul ăsta. Minecraft. Am mine nițel am făcut niște lemne de-astea. Vedeți? Și acum o să facem niște de asta. Am minat o grană de piatră, am pus-o la topit. Va fi o hartă unde nu o să mă dau pe creativ. La ziua pe survival să stau. Cine e tipul ăla foarte grozav? Cine? Ah, te referi la amicul meu, Bondo? Mă mir că nu v-ați cunoscut. Noi că facem totul împreună. Nu, Bondo? Așa e, Barney. Dar voi ți-a spus Barney? Nu. Bondo are un accent ciudat care face ăurile să sune ca auri. Sau așa ceva. Asta îmi place mie la el. Bondo, spune-i, dar ce-ți place la mine? Nu știu, de-abia ne știm. Bondo, tipul ăsta grubește mereu. Hei, vrei să vezi cum sare de pe canapea pe motocicletă? Nu știu să fac asta. Clasic, Bondo. Oricum, voiam să te anunț că eu și Bond plecăm într-o excursie cu motocicletele prin țară. Așa că nu o să fiu pe aici o vreme. Prin țară? Serios? De ce? Ești cumva gelos? Pentru că eu și Bonderosa suntem destul de uniți. Adică prieteni buni la cel mai înalt nivel. Adică mai bun decât prieteni buni, ca extra prieteni buni. Da, amice. Bine. Atunci, să mă anunț dacă vrei să te ajut cu ceva cât ești plecat. De fapt, ai putea să-mi uzi mie florile. Serios, Bondo? Bine, dar cred că e destul de clar ce simți. Ne mai vedem. Stai, amice. Ai grijă de micuțul ăsta. E prietenul meu bun. Sunt prietenul tău bun? Evident, Bărn. Te iubesc, amice. Mulțumesc, amice. Mulțumesc. Nu suntem noi vandalii. Mi-aș dori să vă cred. Dar nu numai că ați distrus dulapurile, mi-ați distrus încrederea. Și pentru că m-ați mințit, vă exmatriculez. Nu îmi pare rău. Exmatriculare? Se poate ca eu și Pești să discutăm puțin în privat? Hai să acceptăm exmatricularea. Cum? Gata, asta e. Trebuie să-i arătăm clipul. Sau... Uite care-i plan. Nu! Ajunge cu planurile. Bine. Avem dovada că n-am fost noi. Am filmat adevăratul vandal fără să ne dăm seama. Îți cerem doar să păstrezi filmul pentru tine. Sigur că da! Suntem pe chef, nu? Spuneți! Pe chef! Am minat ceva, dar abia am intrat și eu. Mi-am minat niște aer. De-am atat piatră. Lemnul ăsta. Lemnul ăsta. Puh! Nu mă băga, sunt bărbuit. Am mâncat ciorbă și m-am opărit la limbă. Puh, că ești ploa. Lemnul ăsta l-am minat. Pa, bă, mâncați nebun. Puh, am nebunit, mă mâncați, se jură. Puh! Vreau să găsesc diamante eu. Puh! Suntem în mari, mari banane cu ciocolată. Deci... Ăsta... Mă bucur că am predat clipul. Cineva trebuia să ia atitudine. Din cauza ta am așteptat 3 zile și l-am predat doar când a trebuit. Mă rog, cel puțin s-a terminat. Asta am făcut flore, am distrus niște flori, le-am făcut vopsea și cam... Da.
O să ai minea mea, o să o modernăm. Asta e firma de Sugar Games, dacă nu știți. Și o nouă eroină. Hawkmoth e pe urmele noastre, iar puterea dragonului e fără egal. Da, și patul care era alb l-am vopsit. Totul pentru a salva lumea. Încerc cât mai din răsputeri să țin creativul deoparte. Sâmbătă la 16 la Disney Channel. Credeți-mă, e foarte rău să ții creativul. Chiar am update-ul creativului. I-am important sau din loc de rând? Ai, majestate, el e campionul pe care l-am așteptat. Trezește prințesa și începe o aventură cu mine la visat vreodată. Cum să înfrângi dușmani puternici, cum să nu râzi, cum să te regăsești într-o nouă viață. Aceasta este misiunea lui. Așa pe cum, așa, băiete, uite așa, merită nebuna să stai cu ea toată lumea, să-mi spună lumea. Eu te rezolv. Țac, fac, țac, Da, fac. perfect. Au ieșit perfect. Nu am destule materiale să fac o casă pe survival. Nu chiar am de mult, dar l-am de când am venit de la școală, de la... Nu știu, de la... Da, nu mai știu la când am venit la școală. Când am plecat la școală, că am mutat. Casa noastră. Și nu m-a dat pe creativ deloc, vă zic sincer. Dar și lumea întreagă este acasă pentru noi. Și tot ce facem acasă are efecte în jurul nostru. Uite așa, perfect. O lume mai bună E perfect. începe de acasă. Ikea. Știu că este important să-ți dezvolți adevăratul potențial. Nivea Hydra Skin Effect cu acid hialuronic pur ce activează din interior capacitatea pielii de a produce de 3 ori mai mult acid hialuronic. Pentru 72 de ore de hidratare intensă și un ten mai suplu și neted. Nou, Nivea Hydra Skin Effect maximizează-ți potențialul. Încearcă nou Uitați. serum boost Nivea Hydra Skin Effect. Oh, Hidratează nice. instant în doar 20 de secunde. Dacă tot ai o mașină de spălat vase, de ce le mai clătești înainte în chiuvetă? Noua formulă Baby Platinum Plus are o funcție integrată care înmoaie mâncarea întărită, iar tu poți uita de pregătire. Wow, curățare impecabilă. Baby Platinum Plus curăță mai bine urmele dificile de mâncare față de cea mai vândută marcă. Imaginează-ți cum descoperă bebelușică. Astfel, vei ști cum să o faci mai bună pentru fiecare. Da, cam, da. O să mă apuc eu de acoperiș. Pentru Cea mai delicată atingere pentru cei mai mici dintre noi. Protecție împotriva omezerii pentru cei somnoroși. Pampers. Împreună facem pentru bebeluși lumea mai bună. Știu că este important să-ți dezvolți adevăratul potențial. Nivea Hydra Skin Effect cu acid hialuronic pur ce activează din interior capacitatea pielii de a produce de 3 ori mai mult acid hialuronic. Pentru 72 de ore de hidratare intensă și un ten mai suplu și neted. Nou, Nivea Da, Hydra Skin Effect. video cred că o să am să dureze mult. Încearcă noile fiole Nivea Hydra Skin Effect. Pentru o hidratare intensă doar 7 zile. Vă imaginați că casa nu o să arate așa. O să o mărim pe parcurs, o să o mărim. După ce fac chestia asta, după ce termin video, pot să mai măresc eu pe off-camera, să mai pun să mă aduc să mai sparg lemn. Să măresc parfuma, să jos să măresc. Acasă. Așa. Maxim 10 sau 12 minute pot să filmez. Odorizantele electrice Airwick încălzesc și difuzează uleiurile esențiale pentru eliberare ușoară care vă va face casa să plătească. Airwick, ușor încălzit, perfect parfumat. Încearcă masca Ginger Recovery cu ghimbil revitalizant și miere. Ăla e bosulică. Mi-am terminat și eu căsuța aproape. Am făcut la materiale de când am venit de la școală, am stat să minez. Cu ce am instalat. Bă, mi-a trebuit la piatră să o topesc, cred că am stat la ore, de la 3 sau de la 4 până la 3. La 4 până la ora asta am stat să mai să minez. Am stat, am făcut planul pe o hârtie.
Nu știam ce să fac. Bă, m-a luat capul, mâncați gura, vă zic sincer. Poate că mulți s-ar fi așteptat să vadă un ogar englez sau, de ce nu, un bișon de Tenerife. Dar atâta timp cât și Happy are calitățile ei, credem că merită apreciat. Bă, ce am înnebunit, mâncați gura. Am stat o grămadă numai să fac chestia asta. S-a prins că există undeva Voi vă imaginați că alții fac corturi, fac. Ok, așa cum fac eu acum. Eu vreau să iasă ca un fel de corturi, am să iasă. Da. Hai că fac eu cum fac ea. Că n-am eu destul lemn, că de-abia am început și o joc. Am strâns câteva lemn, am strâns lemn de ăla, că l-a trebuit să mă dau frumos, să-mi fac o barcă, să plec, că aveam o insulă mică unde aveam un deșert, junglă, asta normală și nu prea îmi place. Nu prea mi-a plăcut, fiindcă n-aveam loc să construiesc o casă. Efect, nici pic de lor n-aveam să construiesc o casă. Săpunul DAF cu pătrime cremă hidratantă curăță și are grijă de mâinile tale. Acum, cu o formulă 99% biodegradabilă, are grijă de mâinile tale și de planetă. Mâini fine și catifele. Singurul lucru ce duc eu rău, băi, deci, bă, mâncați, e mâncare. Este o republică pe mâncare, vă zic sincer. Neapărat să fac o fermă, că altfel sunt mort. Că o să fac o chemără pe asta. Că nu stau eu acum să aduc oi de la mama drept. Mare absorpție și un parfum uimitor. Pentru mine și familia mea, Milde este de neînlocuit. Milde, puțin spus, perfect. Am încercat nou săpun de la Pierre. Noua formulă DAF cu ingredient antibacterian oferă mâinilor tale hidratarea de care au nevoie. Încearcă DAF Care and Protect. Singurul serial de acest fel. Când auziți sunetul ăsta, voi veți conta ce li se întâmplă în timpul scenelor. Și orice altă lege, noi va trebui să Două episoade noi super trăsnite. La revedere, uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe, abonați-vă pentru încă